un cuib cu 9 cățeluși border collie. Cățelușa și-a făcut aici un loc între baloți, unde e călduț. 9 cățeluși, foarte frumoși. Pentru doritori, cine dorește border collie la animale sau să fie de curte, îi așteptăm pentru comenzi. 9 cățeluși din părinți originali, nu avem pedigree, foarte frumoși. Dacă cineva dorește să mă contacteze, căței border collie original 100%.